Bună, dragilor, și bine ați venit la o nouă citire. Dacă titlul te-a atras, înseamnă că ai aici cu siguranță un mesaj pentru tine. Îți mulțumesc pentru că mă urmărești, îți mulțumesc pentru că mi ești alături. Dacă vrei și tu o astfel de citire, te invit oricând, cu drag, doar pe aplicația de tarot și astrologie, Cristina Zurma, disponibilă atât pe iPhone cât și pe Android. Hai să vedem așadar mesaje pentru tine, pentru casă, în curând, în viitor, ce nu știi, pe neașteptate și ce o să te mire. Bun, a început citirea, avem două cărți de curte chiar, din suita bâtelor. La baza pachetului avem Marea Preoteasă, 8 de monede. Da? Deci poate să fie vorba și despre faptul că ești într-o perioadă în care lucrezi tu cu tine, poate e o perioadă în care simți nevoia să lucrezi singură sau este o perioadă în care pur și simplu un anumit proiect pe care îl ții în secret, îl ții pentru tine. Ce mai văd aici e faptul că ești într-o perioadă în care studiezi ceva foarte intens. Fie studiezi un anumit domeniu, da, pentru a pentru a pune un anumit proiect în practică, fie pentru unii e ca și cum căutați tot felul de informații. Da? Alții parcă, nu știu, ați încheiat un capitol, ați rezolvat ceva și acum e ca și cum simțiți nevoia să vă odihniți. Sau alții poate pur și simplu vă afundați în muncă în această perioadă. În plan personal, totuși avem Cavalerul de bâte, Regele de bâte, o legătură cu o zodie de foc, Berbec, Leu, Săgetător. Tot pentru tine, uite, este vorba despre un moment în care realizezi ceva important aici cu viteza luminii. Poate să fie vorba și despre un moment în care ești foarte entuziasmat sau entuziasmată de ceva anume. Mai văd, bineînțeles, și o perioadă în care ești mai grăbit sau mai grăbită, dar pentru alții dintre voi văd foarte clar aici faptul că sunteți într-o perioadă în care, uite, puteți să intrați în contact cu un bărbat, da? E un bărbat mai aventurier din fire, mai energic, mai pasional. E cineva care este cumva pe drumul său, e o persoană care face totul din pasiune, este o persoană căreia îi place să aibă mereu totul așa în ordine. Hai să vedem ce e cu acest om, despre ce e vorba, să vedem ce e cu acest Cavaler de bâte. Optul de spade. Aici e o persoană poate chiar geloasă, da? O persoană mai obsesivă, o persoană care poate e blocată sau care are probleme cu legea. Uite, cineva care reacționează așa într-un mod foarte nebunesc. Mai vreau un mesaj. Doiul de monede. Uite, pentru tine poate să fie vorba și despre cineva care jonglează aici între două direcții, cineva care amână să ia o decizie, cineva care amână ceva anume. Apoi avem 7 de bâte, 10 de spade. O persoană aici care, nu știu, poate e foarte curajoasă să închidă ceva. Mai văd, bineînțeles, și faptul că acest om are un rol important, e ca și cum omul ăsta te încurajează, ți este alături, îți suflă în aripi, este lângă tine. Cavalerul de monede, 9 de bâte. Tot în plan personal. Cineva aici, nu știu, care vine și ți oferă un pachet, un colet, cineva vine către tine cu ceva în mână, poate e o persoană care vrea să-ți ofere ceva. Pentru casa ta, lumea, da? Pentru casa ta o bucurie mare, o așteptare la sfârșit. Mai văd aici și o veste bună legată de străinătate. Sau pentru alții, m-aș gândi eu aici că e cineva care îți poate veni în casă de la distanță. În alte cazuri, m-aș gândi eu că e vorba de o situație karmică care se închide în sfera familiei, în sfera casei. Mai vreau un mesaj, da? Dar pentru alții, nu știu, e ca și cum vă simțiți în lumea voastră, vă simțiți liniștiți, vă simțiți relaxați. Împărăteasa avem aici și Marea Preoteasă, o legătură cu zodia Taur, zodia Balanță.
Pentru casa ta, uite, văd o veste bună de la o femeie sau două femei. Una dintre ele e mai secretoasă, mai misterioasă, e mai ezoterică, cealaltă femeie este mai axată pe partea materială, este mai grijulie. Poate una dintre ele face gesturi practice, fizice, cealaltă mai mult așa la nivel spiritual. Ce mai văd aici, de asemenea, pentru casa ta, este vorba și despre o persoană care îți poate oferi foarte multă protecție. Nu știu, poate e cineva din familia ta, poate este vorba despre o persoană suspusă sau poate o prietenă. Uite, dacă ești femeie, parcă tu ești într-o perioadă extrem de bună a vieții tale. Avem regina de bâte, o legătură și cu o zodie de foc, berbec, leu, săgetător. Parcă e o întâlnire aici, nu știu, cu niște prieteni, cu niște rude sau pentru alții, m-aș gândi aici că e și un moment în care parcă ai pus punct la o rivalitate, da? La o ceartă care a existat. În curând, cavalerul de monede. În curând, uite, vine cineva către tine cu o veste bună legată de bani. Unii poate chiar în curând, nu știu, primiți un pachet, un colet. Poate pentru alții să fie aici și faptul că întâlniți o persoană serioasă, o persoană sigură pe ea, o persoană care merge încet și sigur către o anumită direcție. Regina de monede, nebunul. O legătură cu o zodie de pământ, Taur, Fecioară, Capricorn. În curând, da? Ce văd aici. Poate să fie vorba, uite, și de o surpriză pe care o ai de la o femeie. E o femeie foarte grijulie, e o femeie foarte stabilă material, este o femeie foarte sigură pe ea, da? Mai vreau un mesaj pe neașteptat. Regina de spade, o legătură cu o zodie de aer, Gemeni, Balanță, Vărsător. Pe neașteptate, ce văd aici, uite, are legătură și cu o discuție clarificatoare între două persoane. Da? Sau, uite, dacă ești femeie, tu împreună cu, nu știu, o prietenă sau împreună cu o colegă de la locul de muncă, aveți parte de o surpriză foarte mare. Ce văd eu e că e ceva legat de planul material. Da? Fie e o discuție legată de bani, fie e o discuție legată de partea de sănătate sau partea fizică. Hai să vedem. În viitor, Marele Preot, o legătură cu zodia Taur. În viitor văd aici un răspuns pozitiv, fie legat de un examen, fie este ceva legat de un profesor, un mentor, ca și cum iei legătura cu o persoană, te sfătuiești în legătură cu ceva. Alții aici posibil să aveți și o discuție la un moment dat în legătură cu ideea de căsătorie sau în legătură cu ideea de oficializare a unei relații. Hai să vedem în viitor. Soarele, o legătură cu zodia Leu. În viitor, văd aici, uite, un succes, o bucurie foarte mare sau un răspuns pozitiv de la o persoană pe care tu o respecti foarte, foarte mult. Poate să fie și că îți clarifici foarte mult anumite lucruri. Șapte de monede, da, în viitor. Poate să fie o veste pozitivă, fie legată de o bancă, fie legată de o sumă de bani. Uite, avem cavalerul de bâte. Da? Deci cineva care e foarte acid, da? Sau poate să fie, uite, și o persoană foarte entuziasmată care vine către tine. Sau un răspuns foarte rapid. Ce nu știi tu, regina de monede, o legătură cu o zodie de pământ, Taur, Fecioară, Capricorn. Ce nu știi tu cu regina asta de monede are legătură și cu o persoană care e mai grijulie. Este o persoană sigură pe ea. Este o femeie care îi place să aibă grijă de ceilalți. Poate e o femeie care stă bine financiar sau este vorba despre o femeie, cum să zic eu, mai
darnică din fire. Uite, avem și un rege de monede, deci femeia aceasta poate să fie împreună cu cineva. Da? De asemenea, ce mai văd aici, poate e o persoană care, uite, se gândește la tine, se gândește la drumul tău, își dorește să se apropie de tine. Pajul de spade, da? Ce nu știi tu. Uite, persoana aceasta e foarte curioasă, da? Fie în legătură cu situația ta, fie în legătură cu partea ta financiară, fie poate, știu eu, o prietenă sau cineva îți poate face cunoștință cu o persoană. Uite, avem luna și drumul, o legătură cu zodia Pești. Ce nu știi tu, este și o confuzie aici legată de un drum. Este o confuzie legată de o schimbare. E o persoană foarte agitată aici, care vrea să știe mai multe. Zece de monede. Da? În plan personal. Cu ce nu știi tu. E o discuție aici între o femeie și un bărbat. E o discuție în legătură cu o situație necunoscută sau în legătură cu o teamă foarte mare și are legătură fie cu ideea de familie, fie are legătură cu o ședință, fie are legătură cu niște colegi de la locul de muncă sau chiar cu ideea de bani. Dar eu cred că totuși e ceva pozitiv. Ia să clarificăm puțin. Ce nu știi tu? Avem călătoria și bărbatul. Deci un bărbat de la drum sau un bărbat care călătorește aici, văd eu. Și persoana aceasta e ca și cum e interesată de tine. Vrea să știe ceva. Uite, parcă sunt niște persoane care uite, avem judecata. Deci poate e cineva care tot încearcă aici să-și rezolve niște probleme. Poate e un personaj care se simte judecat. Avem așa, o doamnă privilegiată și un noroc foarte mare. Deci voi aici e posibil să aveți parte de un noroc foarte mare. Încă nu știți despre acest lucru. Urmează să vi se dezvăluie. Da? Și e ceva legat de o căsătorie. Pe neașteptate, 7 de spade. Pe neașteptate, o persoană care se simte dezamăgită. E o persoană care se simte mințită, trădată. Tot pe neașteptate, cu 7 ăsta de spade, m-aș gândi eu că e vorba de cineva care ține cu dinții de o anumită situație. E cineva care fie se simte trădat, v-am zis, fie este o persoană care trădează. Ia uite, avem turnul, magicianul și 3 de bâte. Pe neașteptate, nu știu, e ca un fel de ceartă aici, un mic mare scandal care izbucnește așa deodată. Și pentru cei mai mulți dintre voi, văd că e ceva ce are legătură cu ideea de lupte. Uite, avem un inamic aici, cineva care face niște jocuri. Este o persoană care nu-i sinceră. Asul de monede, 5 de monede. Uite, cineva care abandonează, cineva care pleacă. Doi de cupe. Deci, uite, poate e cineva care are o problemă într-o relație. Ce o să te mire? Împăratul. Ok, o legătură cu zodia Berbec. Ce o să te mire aici? Nu știu, un șef. Ce o să te mire e o persoană suspusă. Este o persoană foarte sigură pe ea, foarte stabilă. Este o persoană care știe foarte, foarte bine ce își dorește. E cineva care are niște reguli. O persoană cu autoritate. Ce o să te mire? Faetonul 6 de bâte. O victorie pe care o ai, o reușită, o realizare. Este o bucurie foarte mare care vine fie pe partea profesională, deci pe muncă, fie ceva legat de familie, dar parcă are legătură și cu un fel de petrecere. Uite, avem asul de cupe, steaua, 8 de monede, deci e o propunere aici extraordinar de bună pe care o primești. Doiul de spade.
Ce o să te mire? O persoană care deodată așa spune lucrurilor pe nume. E cineva care merge direct la țintă. Adică e o persoană foarte directă din ce văd aici. Cinciul de bâte, 3 de monede. Are legătură, uite, cu o hotărâre legată de niște, nu știu, niște discuții de la locul de muncă sau discuții legate de o activitate pe care o faceți, nu știu, în casă, în familie și odată vine cineva din familie, un bărbat și reacționează într-un anumit mod. Dar, repet, poate să fie aici, uite, și o invitație la pace. Da? Deci omul ăsta, uite, îți poate aduce pace sau îți poate da o veste care îți creează multă liniște. Da. Hai să vedem ce spune acest oracol. Ce o să te mire? Uite, niște gânduri pe care acest împărat le are. Avem gânduri, litigii, bani puțini și tandrețe. Deci e o persoană aici care, nu știu, poate e supărată în legătură cu o ceartă sau cineva care are niște probleme financiare, doar că persoana aceasta, uite, îți poate da niște vorbe dulci, îți poate fi alături. Avem un protector și un admirator. Deci, surpriza poate avea legătură cu nu știu, cu faptul că cineva te apără, da, foarte mult. O vizită avem, da, o întâlnire. Surpriza e o întâlnire, cineva care îți propune o întâlnire. Bun, hai să vedem acum ce zice acest oracol. Wow! E mult romantism aici. Da? E mult romantism. Avem așa, candelă, lumină, dorință, vindecare, avem speranță, poate să fie, și avem apă, da? Înțelepciune, lume materială, grație. Deci, eu cred că are legătură aici cu cineva care este foarte matur, foarte înțelept, este o persoană cu sufletul deschis. Apoi avem femeie, spiritualitate. Și avem target, da? Energie, destinație. Deci cineva care cumva trage direct la țintă. Și avem fereastră, oportunități, un nou început și avem oul, fertilitate, naștere și viață eternă. Aici, dragilor, eu cred că are legătură cu un proiect nou, cu un nou început. E ceva ce pur și simplu te ajută foarte mult. Avem putere, protecție. Deci ai o protecție foarte, foarte mare din ce văd eu aici. Și poate să fie și un adevăr pe care îl afli. Mai vreau un mesaj. Au ieșit mai multe. Deci, uite, e vorba de o persoană mai copilăroasă din fire sau o persoană inocentă, e o persoană sinceră și avem bani, încredere în tine, prosperitate, autoritate, ierarhie. Aici eu cred că e vorba de un nou început pentru tine. Atât din punct de vedere profesional, cât și personal. E ca și cum lucrurile aici se schimbă extraordinar de mult. Da, dragilor, acestea au fost previziunile de această dată. Eu vă mulțumesc pentru prezență, vă îmbrățișez cu drag, sper din suflet să vă fie de folos informațiile și să ne revedem cu bine și data viitoare. Eu vă doresc să aveți parte de o zi sau de o seară cât mai frumoasă.